Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din My Little Inferno. Astăzi întâlnim pe cineva nou. O să fie afară, o să-l ningă. Ok, cozy fire. Să facem un foc călduros. Ok. Avem aici două scrisori care nu mai ne trebuie. Data trecută am făcut 6 challenge-uri. Acum vreau să le fac și pe celelalte din celălalt catalog. Uitați-l aici. Și avem o grămadă de chestii. Avem Raken Plushie, Space Heater. Da, bietul animal. Cred că e... nu știu. Da, nu mai știu cum se numește. Deci îmi scrieți voi în comentarii că chiar am uitat. Chiar am uitat. Ok, hai să dăm foc la astea. Stați acolo. Ok, hai să vedem ce face chestia asta. Oh, nu. Oh, nu. Ok, iar ne-a trimis. Oh! Oh, ne avem și videouri. Nu o să ne uităm. Nu. Măcar să ne uităm. Hai, copii! Vă plac jucăriile? Să le dai foc. What the fuck? What the fuck? Da, cred că am instalat jocul greșit. Deci ninge de ani. What the? Deci noi dăm foc la jucării că mereu ninge, adică e iarnă tot anul. Da, jocul e cam ciudat, din câte se pare. Da. Ce să mai vă zic, jocul este foarte ciudat. Ok. Boy Star Barney, haha, I love it. Ok, o să auziți clicul. Așa, gata. O să dăm foc la asta și la asta și o să vedem ce face următoarea chestie. Asta nu știu ce face. Ia dă foc. Asta ce face? Ce face, mă, asta? Oh, asta de ce nu a luat foc? Ok, în fine, avem un raton. Raton? A făcut spume la gură, raton. A făcut spume la gură. Ok, și cred că aici o să terminăm videoclipul cu numărul 3. Sau mai lăsăm puțin. Ne cumpărăm niște chestii cu banii pe care mai avem. Da, jocul este cam ciudat. Adică, nu credeam că e așa de ciudat. Adică, ați văzut și voi. Avem aici niște becuri. Bam. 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 Ok, avem și un... Da, este un raton turbat. Avem aici niște pastile și un ursuleț. Ce face ursulețul? Nimic. Și cred că aici o să terminăm videoclipul cu numărul 3. Sau, nu știu, cu numărul cât ar fi. Ne revedem în următorul videoclip. Aici a fost cu voi Adi. La revedere!